De câte ori citești o carte, undeva în lume se deschide o ușă care lasă să intre mai multă lumină. Pentru astăzi vreau să vă propun să citim împreună o cărțulie. Se numește Ursulețul Beni și călătoria lui în jurul lumii. Această cărțulie va ajuta pe copii să-și dezvolte mai mult imaginația și lumea lor bogată. Să începem! Într-o zi, însorită de vară, ursulețul Beni stătea așezat comod pe băncuța din fața sobii și ronțăia un biscuit cu miere. După ce a înghițit ultima bucățică, ursulețul a întins din nou lăbuța. Mai vreau unul! Ursoaica mama a dat din cap. Nu acum, Beni. O să capeți mai târziu ceva dulce. Mai vreau unul! S-a încăpățânat ursulețul. Dar mama închisese deja cutia cu biscuiți. Atunci ursulețul a sărit în picioare și a plecat supărat afară. Era cât pe aci să se ciocnească cu prietena lui, vulpița Roxy. Ia te uită, a strigat Roxy uluită. Ce grăbit ești astăzi, Beni! Am de gând să fac un lucru important, a lămurit-o repede ursulețul. Da? Ce ai de gând să faci? A întrebat Roxy curioasă. Beni i-a răspuns foarte hotărât. O să plec într-o călătorie în jurul lumii. Da? A mai întrebat Roxy încă o dată. Și pentru mult timp? Bineînțeles, a spus ursulețul Beni. Păi, atunci, s-a hotărât vulpița Roxy, ar fi bine să vin și eu cu tine. Ursulețul nu avea nimic împotrivă, așa că au pornit imediat la drum. Și ce vom face noi în călătoria asta în jurul lumii? S-a interesat Roxy, în timp ce pășeau unul lângă altul. Cred că am și găsit ceva, a spus Roxy și a arătat spre un râu învolburat care uda lăbuțile. Fii atentă, a strigat Beni și a tras-o repede pe mal, ca să fie în siguranță. Vom face tot felul de lucruri, a spus Beni, dar mai ales vom fi în căutare de aventuri. Vă plac aventurile, copii? Voi vreți chiar să faceți asta? A întrebat deodată un glas sfios. Ursulețul Beni și vulpița Roxy s-au uitat în jur. Ia te uită, veverița Ronții! Ce cauți aici? Ascultați-mă un pic, a strigat Ronții supărată. Dar nu o să mă lăsați voi, cei mei buni prieteni, și să cutreierați singuri prin lume. Nu vă dați seama câte lucruri vi se pot întâmpla. Este adevărat. Eu mă simt mult mai în siguranță când ești și tu cu noi, a spus vulpița Roxy. Da, și eu la fel, s-a grăbit să adauge Beni. Ronții nu-și mai încăpea în pielea ei de bucurie. Grozav! Dar cum facem să ajungem pe celălalt mal? Toți trei au căzut pe gânduri. Am găsit! A strigat Beni după un timp. Roxy, o iei pe Ronții în cârcă. Eu te iau pe tine în cârcă și apoi sărim! Iată ce au făcut ursulețul Beni și-a luat avânt din toate puterile și apoi a sărit cu ei în spate, peste apa care alerga la vale. A oftat Beni după ce și-a revenit puțin. Fără voi nu aș fi reușit niciodată. Ne pare
te-am ajutat, a răspuns Ronție cu convingere. Așa cum am spus mereu, toți pentru unul și unul pentru toți, a adăugat vulpița Roxy. Dar după aceea a muțit, căci următoarea aventură cu care aveau să se întâlnească cei 3 exploratori se arăta mult mai periculoasă. Aici vedeți cum a sărit peste apă. De ei se apropia în zbor o dihanie uriașă, fioroasă chiar. S-a năpustit iute ca săgeata spre cei 3 prieteni. Să ne ascundem repede! A strigat vulpița. Beni le-a luat pe Roxy și pe Ronție și le-a ascuns într-un tufiș la adăpost. Un timp nu s-a auzit decât bătăile puternice ale inimioarelor lor. Apoi veverița Ronție a șoptit: mai este încă aici? Bine și-a scos cu foarte multă prudență nasul printre frunze, dar și l-a tras imediat înapoi. Da, este încă aici. Mai de mine, a spus Ronție, ce ne facem? Va trebui să alungăm dihania, a spus vulpița Roxy. Dar cum? A întrebat ursulețul Beni. Foarte simplu, a spus vulpița. Vom face niște zgomote atât de înspăimântătoare încât o să creadă că suntem grozavi de periculoși. Stai puțin, urșii chiar sunt periculoși, a spus Beni puțin ofensat. Sigur că da, l-a asigurat repede Roxy. Dar totuși nu atât de periculoși ca dihania asta. Apoi cei 3 prieteni au început să urle atât de tare încât frunzele tufișurilor a picat pe jos. Și într-adevăr, dihania s-a ridicat în văzduh și a fugit de acolo. Cum credeți, cine era dihania asta? Și era chiar atât de înspăimântătoare? Ia uitați-vă atent. O libelulă. Să mergem mai departe. Bucuroși prietenii au ieșit din ascunzătoare și au pornit iarăși la drum. Deodată au văzut în fața lor un munte neînchipuit de înalt. Cărarea era din ce în ce mai abruptă, iar Roxy și Ronție gâfâiau din cauza efortului. Atunci Beni i-a întins laba vulpiței Roxy, iar Roxy a luat-o de lăbuță pe Ronție. Și așa Beni le-a tras pe amândouă până sus în vârf. Bravo, Beni! Este un ursuleț care își ajută prietenile. Mulțumesc, a spus Ronție, când cei 3 au ajuns cu bine în vârful muntelui. Data viitoare o să urc eu prima și să vă trag pe voi după mine. Fără îndoială, a spus vulpița Roxy. Toți pentru unul și unul pentru toți. Când soarele ardea pe cer, prietenii străbăteau cu greu un deșert lipsit de viață. Când o să ajungem acolo? S-a văitat vulpița Roxy, căreia vântul deșertului îi sufla nisipă în ochi. Unde? A întrebat Beni. Păi în jurul lumii, a răspuns Ronție printre vârtejurile din nisip. Mai e mult până acolo. Ursulețul Beni s-a uitat cu luarea minte în jur, apoi a spus. Păi știți ceva? Cred că deja am ajuns acolo. Și s-a nimerit bine, căci chiar în acel moment, ursoaica mamă a venit de după colț cu o tavă cu turtă dulce și suc. Ia uitați-vă! Ursulețul Beni, vulpița Roxy și veverița Ronție s-au repezit să guste din bunătăți. După ce și-au mai potolit foamea, Beni s-a așezat în poala mamei. Te bucuri că m-am întors? De ce? A întrebat mirată ursoaica mamă. Unde ați fost?
Păi, am fost într-o călătorie în jurul lumii, a lămurit-o ursulețul Beni. Ai putea să te bucuri că ne-am întors cu bine acasă. Chiar sunt foarte bucuroasă, a șoptit ursaica mamă. Și încă cum? Apoi a dat lui Beni un pupic apăsat pe năsucul lui de ursuleț. Și pentru că bucuria era așa de mare, vulpița Roxy și vederița Ronții au primit și ele câte un pupic. Și aici aventura ursulețului Beni și a prietenilor lui s-a încheiat. Cred că ați înțeles ideea. Ei au fost într-o călătorie imaginară în jurul lumii. Pa, pa!